voastră celor care vă aflați la mii de kilometri departare de casă. Hristos a înviat. Iată care sunt principalele evenimente. Învierea Mântuitorului a fost presărată cu scene teribile derulate la mănăstirea Frăsinei din Vâlcea. Starețul a pierit fulgerător în timpul slujbei. Dincolo de această tragedie, în toate bisericile a răsunat îndemnul veniți de luați lumină, iar mii de credincioși au fost martori la slujbe. La polul opus a continuat distracția pe litoral. Turiștii au încercat să fenteze restricțiile, dar polițiștii și jandarmii i-au alungat de pe plajă după ora 22. Mai multe persoane au fost aspru amendate după ce au organizat o petrecere ilegală pe nisip. Iar supraviețuitoarea Ana Porgras încearcă să-și depășească orice frică după ce a trăit atâta vreme înfometată în junglă. Revenim cu imagini de senzație cu faimoasa gimnastă și un interviu emoționant mai târziu la știri. Hristos a înviat din morți, moartea pe moarte încălță. Am și uitat, e emoționant. Hristos a înviat. Bisericile din toată țara au fost pline ochi de credincioși veniți să ia lumină într-o seară în care omenirea și-a vindecat sufletul. Sărbătoarea Învierii Mântuitorului, cea mai importantă a creștinătății, a fost marcată de unele restricții, dar oamenii spun că au simțit o revenire la normalitate. De altfel s-a observat asta și în imagini, căci au fost destule orașe în care nimeni nu a ținut cont de reguli. Chemarea arhiepiscopului Teodosie al Tomisului, care a invitat mii de credincioși la slujbă, parcă s-a auzit în toată țara. Curțile din fața catedralelor au părut neîncăpătoare. Hristos a înviat din morți, moartea pe moarte încălță. În seara magică în care Iisus Hristos a rupt porțile iadului și au fost deschise porțile raiului, în biserici au fost retrăite ritualuri ce provoacă fiori. În Oradea, vestita biserică cu lună a fost înconjurată la miezul nopții de 3 ori de un alai de preoți pe care sutele de credincioși i-au urmat îndeaproape. Pe litoral, lumina sfântă a fost adusă cu o barcă din larg de către arhiepiscopul Teodosie al Tomisului, cel care a invitat credincioșii să vină în număr cât mai mare, să îi se alăture în această călătorie spirituală. O procesiune până în fața catedralei. În fruntea alaiului a stat Ovidiu Lipan Țăndărică. El a bătut la toacă. Veniți, dă-luați lumină. Oamenii au ascultat îndemnul lipiți unul de altul, astfel că de reguli de distanțare socială nu a putut fi vorba aici. A participat la nicio slujbă atât de penetrantă ca cea din seara asta. M-a impresionat, sincer, n-am cuvinte. Să rămânem cu toții în această lumină a lui Dumnezeu care alungă întunericul, boala, vrajba și răutatea din sufletele noastre. Hristos a înviat! Adevărat a înviat! Ca într-o strâmtoare s-a îngrămădit lumea și la biserica din Vama Veche, prea mică pentru numărul uriaș de turiști veniți aici. În schimb, pe dealul Patriarhiei au fost reguli stricte. Doar 70 de credincioși au putut intra în biserică, iar afară a fost loc pentru 500. Oamenii au stat pe scaune distanțați și au așteptat liniștiți ca preoții să vină și să le împartă lumina. Este mai civilizat, având în vedere că avem scaune, nu mai stăm toți buluc, este mult mai ok, da. Este mult mai ok. Simțim într-adevăr
spiritul Paștelui, adică este tot ok. Da, nu-mi convine deloc situația aceasta. Aș dori să fie ca înainte. Anul trecut de Paște am început să plâng. Îmi dau seama. Cam în toate sărbătorile de obicei mă petrec pe afară, dar de Paște stau acasă cu familia, mâncăm împreună și cam atât. Foarte frumos. E viața normală, începutul normalității. E mai civilizat așa, e mai frumos. Da, este mai civilizat și mai frumos. Veniți de luați lumină, veniți de luați lumină. Și imaginile filmate cu o dronă în Brașov arată că atunci când se vrea, se poate respecta o regulă într-o lume civilizată. Credincioșii veniți să-și vindece sufletul într-o seară cu o însemnătate aparte s-au ghidat exemplar după spațiile desenate pe asfalt și astfel au stat la distanță unii de alții. La Cluj, în schimb, o mare de oameni s-au bulucit în fața catedralei, nerăbdători să ia lumină, iar în tot haosul unora li s-a făcut rău și a fost nevoie de intervenția medicilor de pe ambulanță. Lume multă s-a strâns și în fața catedralei din capitala Banatului. Nici aici nu aveai loc să te strecori prin mulțime. Cea mai mare bucurie, nici nu știu, am și uitat, e emoționant. O minune care noi am dorit-o de mult. Scenele s-au repetat și la bisericile din Bucovina. Sucevenii și turiștii s-au dus cu miile la slujbe, astfel că oamenii s-au trezit umăr la umăr într-o mare parcă fără de sfârșit, dar fiecare a plecat acasă împăcat și fericit. De suflet pentru fiecare. Foarte frumos. Foarte frumos. Mai ales că anul trecut am stat acasă. Am stat acasă și am suferit, să știți. Dumnezeu ne iartă și noi ar trebui să găsim puterea să iertăm. Despre asta e sărbătoarea învierii, spun preoții. Așa că fiecare ar trebui să se împace cu cel cu care s-a certat și să ofere măcar un dram de iubire. Din păcate, învierea Mântuitorului a fost marcată de o tragedie care s-a derulat sub ochii credincioșilor la mănăstirea Frăsinei din Vâlcea. Starețul și-a dat ultima suflare chiar în timpul slujbei. Ana Turdan se alătură cu detalii. Bună seara, Ana, te ascultăm. Bună seara! Se pare că preotului s-a făcut rău în timp ce oficia slujba de înviere și s-a prăbușit la pământ sub privirile îngrozite ale credincioșilor. Un echipaj de ambulanță a venit de urgență la fața locului, însă, din păcate, medicii nu au putut să facă nimic pentru a-i salva viața. Anunțul morții a fost făcut pe Facebook de un alt preot, iar acum, în mediul online, curg sute de mesaje de condoleanțe din partea celor pe care părintele a reușit să-i apropie de Dumnezeu cu vorba lui blândă. Preotul avea 92 de ani și sluja la mănăstirea Frăsinei, singura biserică ortodoxă din România, unde femeile nu au voie să intre. Acestea au fost deocamdată informațiile. La revedere! Vama Veche a fost pentru a doua zi la rând gazda celor care au vrut să dea uitării stresul cotidian și s-au aruncat în brațele litoralului magic, iar poveștile scrise aici le vor povesti mult timp de acum încolo. Mai ales că a fost o mini-vacanță cu multe opreliști. Polițiștii și jandarmii au alungat de pe plajă când le-a fost lumea mai dragă, iar pe alții i-au amendat că au chefuit în plină pandemie. Pe semne, a fost o noapte grea în vamă, în ciuda restricțiilor, de vreme ce unii au adormit astăzi instant pe nisip sub bătaia blândă a soarelui. Alții și-au încărcat bateriile privind îndelung la valurile spectaculoase ale mării, ori dansând singuri cu picioarele în apă sau pur și simplu meditând. Am fost destul de convins, noi nu... Da, am avut festivalul nostru în camping, e ok. Pe doi soți din Tulcea îi întâlnim ciocnind ouă roșii într-un peisaj de poveste. Hristos a înviat. Adevărat a înviat. Frumos, frumos, excepțional de frumos, o vreme frumoasă și bună de apa cam rece, într-adevăr. La terase, în schimb, a continuat forfota. Iar cei care nu au vrut să se înghesuie cu atâta lume au trăit acel spirit boem din vamă. Am 23 de ani și aș vrea să fiu muzician, dar în același timp, momentan, sunt programator. Chiar zicea aseară un băiat că vama se schimbă pentru că vântul este constant.
Și într-adevăr are dreptate, că a mai venit lumea cu un techno, cu un trap, în același timp mai sunt și rockerii vechi, știi, mai venim și noi cu un blues, cu o chitară acustică. Mi se pare mișto că putem să petrecem chiar pe vremurile astea, sincer, chiar este wow. Aseară însă tristețea s-a așternut peste nisipul din vamă atunci când a venit ora restricțiilor de circulație. Polițiștii și jandarmii i-au împrăștiat pe turiști spre biserici sau spre locurile de cazare. Nimeni nu a mai putut rămâne pe plajă. Mami! Mă auzi? Vezi că... Lasă biserica. Mâine la 12 să te uiți la Canal D, că apar la televizor. Ok, mami, ok. Spune-mi cum petrește Paște. Cu sângele Domnului. Cu sângele Domnului, da. Nu prea e nimic de făcut. E bine că am putut totuși să venim la biserică. Da, trebuie să respectăm restricțiile până la urmă și asta este. Petrecem Paștele așa. Îmi place că am așa o atmosferă ușor mai post-pandemie, așa, ca și cum pandemia n-ar exista. Adică, eu nici n-am vreo problemă cu treaba asta că sunt vaccinat, adică nu mă prea interesează, dar... Toți suntem vaccinați și... Ne-am mai permis un pic să mai fim așa mai neatenți. Unii turiști se întorc deja acasă, ca să petreacă măcar a doua zi de Paște în tihnă, în familie. Mulți însă au ales să mai stea o noapte și o zi, ca să se bucure pe deplin de mini-vacanță. Câțiva tineri au vrut să facă mini-vacanța de neuitat și au reușit. Au organizat o petrecere ilegală pe plaja din Vama Veche, unde s-au strâns, cât ai clipi, peste 100 de persoane. Au venit însă și polițiștii. Cum s-a sfârșit totul, ne spune Vlad Petrișor. Bună seara, Vlad, te ascultăm, ești în direct. Bună seara, bun găsit tuturor. Câțiva turiști au vrut seara trecută să prelungească distracția și după ora 22, atunci când se închid terasele, și au adus câteva boxe aici pe plajă de la care au pus muzică. Imediat oamenii s-au strâns în jurul lor, însă la fel de repede au venit și jandarmii care i-au trimis acasă pe turiști. Au fost date și câteva amenzi. Cei 5 băieți care au adus boxele s-au ales cu amenzi de 2000 de lei fiecare, iar alte 17 persoane s-au ales cu amenzi de câte 500 de lei pentru că nu au respectat măsurile în vigoare impuse de pandemie. Astăzi însă a fost o zi ceva mai relaxată în Vama Veche. Oamenii s-au bucurat de vremea de afară pentru că sunt 23 de grade. După cum puteți vedea, sunt foarte mulți oameni pe plajă. Același lucru se întâmplă și la terase pentru că toată lumea se relaxează în prima zi de Paște. Cristian, până acum acestea au fost informațiile. Înapoi la tine. Mulțumim, Vlad. Continuăm jurnalul. În această seară ne întâlnim cu Georgiana Lobonț, una dintre cele mai de succes soliste de muzică de petrecere. Tânăra artistă se relaxează împreună cu fiii și cu socrii. Revenim cu imagini imediat. Până atunci dăm o fugă și în stațiunea Mamaia, acolo unde petrecerile fără limite s-au mutat pe larg, pe iahturi, departe de ochii autorităților. Cei care au gustat din libertate absolută spun că au trăit clipe senzaționale. Printre ei și Roxana Nemes, fosta concurentă la Survivor. Alții însă au căutat liniște la rulote. O nebunie în toată regula s-a declanșat ca la un semn pe iahtul în care au urcat zeci de tineri sătui să mai trăiască după reguli, ci mai degrabă dornici să petreacă la fel ca în vremurile bune, când pandemia nu exista pe acest pământ. Printre cei care s-au răsfățat de la răsărit până la apus s-a strecurat și faimoasa Roxana Nemes. După lunile de chin trăite la Survivor, escapada din largul Mării Negre a fost mană cerească. Foarte frumos a fost. Mie îmi place întotdeauna, cred că în fiecare an vin de 1 mai la mare. Nu că mi-era dor de barcă, de mare, la cât am stat în Survivor, dar mi-a plăcut foarte mult. Am fost pe o barcă la niște prieteni și a fost senzațional. Deci ne-am distrat, chiar am zis că mi-era dor, știi, să mă distrez de când m-am întors, a fost ziua mea, uite, acum 1 mai, mi-era dor, da. Roxana a ajuns ieri pe litoral și va mai sta până mâine, mai ales că vremea ține cu turiștii în această mini-vacanță. Am avut, repet, o vreme extraordinar de frumoasă.
soare, cald, plus că încă oamenii, știți, sunt puțini sceptici că nu știu exact, e ceva nou. În rest, turiștii au lenevit astăzi pe plaja devenită oază de relaxare pentru toți cei care au căutat marea în aceste zile. Alții au vrut să facă o plimbare cu telegondola pentru a vedea de sus întreaga stațiune. Așa se face că s-a format o coadă imensă de turiști așteptând la rând. Ceva distracție cu copilul, nu neapărat. Am zis că oricum totul e cam închis și parcul de distracție e tot. E foarte mișto prima zi din această vacanță, e o vreme foarte frumoasă și îmi place foarte mult. Te-ai plimbat cu telegondola din Mamaia? Când eram mai mică. Și acum ai teamă din înălțime? Nu, n-am probleme. Iar în acest camping, grătarele au fost punctul forte. Suntem de 6 ani, ne-a prins virusul cu rulota. Am mai fost acum vreo 3 ani. Aici asta e a treia oară că suntem în campingul acesta. Da. Anul trecut cu pandemia nu am fost, dar înainte de vreo 2 ori. Am prins o vreme superbă. Aici în camping, loc suficient. Cea mai minunată vacanță din punctul nostru de vedere. N-am fost niciodată, personal, n-am fost niciodată în camping cu rulota, dar a fost superb. Minunat! Recomandăm la oricine. Potrivit hotelierilor, în stațiunea Mamaia au fost în acest weekend peste 20.000 de turiști. De mâine, capitala se relaxează după ce a ieșit din scenariul roșu. Decizia a fost luată în Sfânta Zi de Paște într-o ședință de urgență la prefectură. Petre Nechita ne spune ce restricții se ridică. Bună seara, Petre! Te ascultăm, ești în direct. Bun găsit tuturor! În capitală, restaurantele și cafenelele vor funcționa de mâine și în interior, nu doar la terasă ca până acum, dar la capacitate de 30%. Tot de mâine se deschid și sălile de spectacole, teatrele și cinematografele cu reguli speciale. De pildă, dacă o sală de spectacole are o capacitate de 300 de locuri, acolo vor intra doar 90 de spectatori, adică 30% din capacitatea sălii respective. Bineînțeles că se păstrează regulile de distanțare socială, iar agenții economici încheie programul la ora 21, pentru că de la 22 intră în vigoare restricțiile de noapte. Da, nu vom scăpa de declarația pe proprie răspundere, iar masca rămâne obligatorie indiferent de situație. De ce? Prefectul capitalei spune că rata de incidență înregistrată astăzi, 2,62 la mie, e în continuare una ridicată, care ne plasează în scenariul galben. Vom putea vorbi de relaxarea restricțiilor și la nivel național de la 1 iunie, a promis-o premierul, însă totul ține și de modul în care va decurge campania de vaccinare. Momentan, acestea au fost informațiile. Un Paște în vârf de munte, pe schiuri și plăci de snowboard. Asta și-au dorit sute de iubitori ai sporturilor de iarnă pentru această mini-vacanță, iar iepurașul le-a îndeplinit dorința. Părțile din Poiana Brașov au fost destinația perfectă pentru puțină mișcare după mesele îmbelșugate. Gradele generoase din termometre i-au făcut pe turiști să scape de hainele groase și să se bucure de atmosfera de primăvară. Turiștii care au ajuns în Poiana Brașov au avut parte de o primă zi de Paște perfectă. La peste 1700 de metri altitudine, în vârful masivului Postăvarul, au fost 20 de grade Celsius la orele prânzului. Motiv numai bun ca sportivii de ocazie să renunțe la hainele groase. Alex și Mili, doi tineri din București, au vrut să facă puțină plajă după efortul depus pe pârtii. E atât de cald aici? Astăzi da, așa, pe sfârșit de sezon. Ne topeam așa cu tricou pe noi. Deci să înțeleg că ați făcut câteva ture cu schiurile, așa? Am făcut vreo 7 ture. Te așteptai să mai poți schia în luna mai? Nu, nu deloc. Și cum e zăpada, pârtile? E ok dacă... Adică e mai, e bine pentru mai. În partea superioară a muntelui, stratul de omăt ajunge la jumătate de metru. Mâine sezonul de iarnă se încheie, așa că turiștii au profitat de ultimele ore de zăpadă. Vă așteptați să puteți să schiați de Paște? Nu mă așteptam. Vremurile astea cu zăpadă, așa le-am prins când eram copil. E numai bună mișcarea asta după ceva mese îmbelșugate. E nemaipomenită. Cei care nu au vrut să depună efort au urcat cu telegondola în vârful muntelui. Aici, îmbrăcați în pantaloni scurți și tricou, turiștii s-au bucurat de razele calde ale soarelui și de priveliștea spectaculoasă. Vă așteptați să mai fie zăpadă acum pe 2 mai? Da, ne așteptam să mai fie zăpadă, dar chiar ne-am și mirat că este foarte cald. Și este frumos, chiar este ok. Ne bucurăm că e frumos. După plimbare, turiștii au mers spre unitățile de cazare, unde au fost așteptați cu mese îmbelșugate. La acest hotel de 4 stele din Poiana Brașov, bucătarii au gătit mâncăruri alese pentru toate gusturile. Dar atracția zilei au fost cei 2 berbecuți la proțap, care au stat la rumenit timp de 3 ore. Asta 24 de ore la bait, cu vin alb, cu legume, cu portocală în cazul ăsta și cu restul de ierburi aromatice, rozmarin,
cimbru, usturoi, apoi i-am făcut un masaj cu unt și apoi l-am pus pe proțap. Și turiștii care au ales să petreacă Paștele pe Valea Hârtibaciului, în Sibiu, s-au relaxat ca în vremurile de odinioară. După o tură cu mocănița, oaspeții s-au plimbat prin sat și au fost răsfățați cu bunătățile tradiționale din zonă. O pâine cu zacuscă sau cu soare, cu ceapă verde, un ou roșu, la ciocnit. Plăcinta gustare cu brânza sărată, pentru copii, pentru că acum e Paștele, o să fie și o bucată de pască și un lichiu cu prune și gris. Cei mici au căutat ouăle roșii prin iarba din grădinile localnicilor. Hristos a înviat! Ceva ce, sincer, inițial am avut un pic de reținere să plecăm de Paște, că de regulă stăm pe lângă familie, dar acum tot în familie am plecat și ne-am bucurat de această ieșire și de tot ceea ce am găsit prin locurile astea. Turiștii s-au relaxat în grădinile localnicilor și au descoperit atmosfera din satele săsești din inima Transilvaniei. Turiștii care își petrec sărbătorile în Băile Felix au avut parte de un adevărat festin culinar în prima zi de Paște. Îmbiați de mirosul unui vițel, la proțap, petrecăreții au ieșit din piscinele cu apă termală și s-au ospătat pe săturate. Regește se ospătează cei 600 de turiști cazați la acest resort de 4 stele din Băile Felix. Din piscinele exterioare cu apă termală s-au dus direct la tradiționala masă de Paște. Vedeta festinului a fost un vițel la proțap, pe care bucătarii l-au rumenit cu grijă timp de 12 ore. Pe lângă produsele tradiționale din miel, am pregătit și un vițel la proțap care a avut 900 de kilograme în viață. Foarte frumos, bazinele cu apă termală caldă, festinul culinar la înălțime, bucătarii s-au întrecut pe ei. De fiecare dată când este câte un pachet, câte o sărbătoare, venim aici împreună cu familia și cu mai mulți prieteni. După cum vedeți și dumneavoastră, festinul culinar pregătit de gazde este unul perfect sărbătorilor de Paști. Pe lângă masa festivă, turiștii au fost introduși în atmosfera de sărbătoare cu muzică și dansuri populare. Chiar dacă n-au putut să se prindă în horă ca în alți ani, au filmat de la mese spectacolul. Foarte bine aici la Băile Felix. Am degustat bucatele pregătite de cei de la hotel de aici de unde suntem cazați, câte puțin din fiecare. Pentru prima oară de la începutul pandemiei, resortul este aproape plin. Rezervările pentru mini-vacanța de Paște au început încă din luna ianuarie, imediat după Revelion. Avantajul nostru e că avem un complex întins pe o suprafață mare de vreo 40.000 de metri pătrați, avem mai multe terase exterioare, 16 bazine exterioare, avem în cadrul complexul nostru și o biserică în stil maramureșan. Pentru acest sejur, turiștii au plătit între 1300 și 1600 de lei de persoană. Pe una dintre cele mai îndrăgite cântărețe de muzică populară o găsim astăzi mai fericită ca oricând, înconjurată de familie. Georgiana Lobonț ne urează să avem sănătate, veselie în casă și speranță în suflet. Artista din Cluj a vrut neapărat ca acest Paște să fie unul de neuitat. Ca în fiecare an, după slujba de înviere, Georgiana Lobonț îmbracă costumul popular și merge la biserică. În această zi de mare sărbătoare, tânăra artistă se roagă pentru cei dragi, în locul în care are cele mai emoționante amintiri. Bine ați venit în biserica în care am pășit eu pentru prima dată. Ea este catedrala din Gherla, locul unde am învățat ce înseamnă rugăciune, am învățat să mă rog, am învățat să ascult predica preoților și acum este și mai mare bucuria când pășesc în această biserică, pentru că socrul meu, Ciciovan Vasile, este preot paroh aici și pentru mine este o mare binecuvântare ca soțul meu să fie copil de preot. După slujbă, artista se întoarce acasă, la Dej, unde își așteaptă primii musafiri. Masa a încărcat-o numai cu bunătăți tradiționale pregătite cu ajutorul mamei și soacrei sale, iar ouăle roșii le-a pus la loc de cinste. Între timp, la ușă apar și oaspeții. Bine ați venit! Bine v-am găsit! Hristos a înviat! Am ales să petrecem anul acesta sărbătorile în familie și ne-am gândit să invităm acasă la noi pe cele două perechi de finuți. Finuții mai vechi și finuții mai noi sunt prieteni de-ai noștri foarte, foarte buni cu care ne petrecem zilele și bune și rele. Important este că ne înțelegem foarte bine. Acum că familia este reunită, toată lumea se așează la masă și se bucură de mâncărurile pe care le pot gusta după o lungă perioadă de post. Bine v-am găsit! Bine ați venit, Hristos a înviat!
Doamne ajută să fim sănătoși. Ce a învățat în copilărie, artista duce mai departe. De Paște își pune grijile deoparte și se bucură cu toată inima de tradiții. Ne-am trezit și într-un bol frumos de lut tradițional am pus un bănuț și un ou roșu și ne-am spălat cu acea apă pe față ca să fim norocoși și să fim sănătoși și să fim cu bujorii roșii tot anul. Asta este un obicei pe care l-am învățat de la bunicii mei de la Orman, pentru că au fost câteva vacanțe și sărbători pe care le-am petrecut acolo și am mai luat câte ceva de la ei. Pentru Georgiana Lobonț, sărbătorile înseamnă de fiecare dată timp petrecut în familie, înconjurată de dragoste și râsete de copii. Paștele însă are pentru ea o semnificație aparte. Pe Irina am sărbătorit-o în Joia Mare. Ea s-a născut în a doua zi de Paște acum 2 ani și mi-amintesc cu drag că ne-am dus la înviere, eram cu burta mare, eram în 9 luni, ne-am dus seara la înviere, în următoarea zi am sărbătorit Paștele împreună cu familia și în a doua zi de Paște, pe 29 aprilie, a venit dimineața Irinuca din butica lui mama. Pentru că postul s-a încheiat, îndrăgita cântăreață are o mare surpriză pentru fani chiar în ziua de Paște. Deja toată lumea așteaptă să înceapă veselia și distracția și mai ales că am ieșit din post, putem să dansăm, putem să cântăm, putem să ne distrăm. Am lansat și un nou colaj chiar astăzi și îi invit pe toți cei care ne urmăresc în acest moment să intre repede pe YouTube și să caute colaj 2021 Georgiana Lobonț, pentru că sunt cele mai frumoase cântece de petrecere pe care le știu eu de când sunt mică. În prezent, Georgiana Lobonț este una dintre cele mai apreciate artiste din România. Melodiile pe care le-a lansat în ultimele luni au ajuns pe primele locuri în trending pe YouTube, iar pentru vara acestui an are deja pregătită o colaborare